Slăvit să fie Domnul! Aș vrea să ne ridicăm în picioare, să citim Cuvântul lui Dumnezeu din Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 22, până la versetul 39 inclusiv. Este vorba de cuvântarea lui Petru. Fapte, capitolul 2, versetul 22. Bărbați izraeliți, ascultați cuvintele acestea. Pe Iisus din Nazaret, om adeverit de Dumnezeu înaintea voastră, prin minunile, semnele și lucrările pline de putere, pe care le-a făcut Dumnezeu prin El în mijlocul vostru, după cum bine știți. Pe omul acesta dat în mâinile voastre, după sfatul hotărât și după știința mai dinainte a lui Dumnezeu, voi l-ați răstignit și l-ați omorât prin mâna celor fără de lege. Dar Dumnezeu l-a înviat, deslegându-i legăturile morții, pentru că nu era cu putință să fie ținut de ea. Căci David zice despre el, eu aveam totdeauna pe Domnul înaintea mea, pentru că El este la dreapta mea ca să nu mă clatin. De aceea mi se bucură inima și mi se veselește limba, chiar și trupul mi se va odihni în nădejde, căci nu vei lăsa sufletul în locuința morților și nu vei îngădui ca Sfântul tău să vadă putrezirea. Mi-ai făcut cunoscut căile vieții și mă vei umplea de bucurie cu starea ta de față. Cât despre patriarhul David, să-mi fie îngăduit, fraților, să vă spun fără sfială că a murit și a fost îngropat și mormântul lui este în mijlocul nostru până în ziua de azi. Fiindcă David era proroc și știa că Dumnezeu îi făgăduise cu jurământ că va ridica pe unul din urmașii săi pe scaunul lui de domnie. Despre învierea lui Hristos a prorocit și a vorbit el, când a zis că sufletul lui nu va fi lăsat în locuința morților și trupul lui nu va vedea putrezirea. Dumnezeu a înviat pe acest Iisus și noi toți suntem martorii lui. Și acum, odată ce s-a înălțat prin dreapta lui Dumnezeu și a primit de la Tatăl făgăduința Duhului Sfânt, a turnat ce vedeți și auziți. Căci David nu s-a suit în ceruri și el singur zice, Domnul a zis Domnului meu, șez la dreapta mea, până ce voi pune pe vrășmașii tăi sub picioarele tale. Să știe bine, dar toată casa lui Israel, că Dumnezeu a făcut Domn și Hristos pe acest Iisus pe care l-ați răstignit voi. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre, apoi veți primi darul Sfântului Duh. Căci făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeu nostru. Amin. Vă rog să luați locurile. Înainte să ne băgăm în text, aș vrea să amintesc un lucru care fratele Emanuel a spus, că e important ca din cuvintele noastre, cuvântul care îl propovăduim, care este ca un izvor, să fie curat. Dumnezeu să ridică oameni curați, din care ne vom putea adăpa sufletul nostru. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Acum se ridică problema, cum știm dacă cineva e curat sau nu e curat? Predică bine sau nu predică bine? În primul rând, trebuie ca cuvintele care spunem, cum zice Petru în întâia lui epistolă sobornicească, capitolul 4, versetul 11, cine vorbește să vorbească cuvintele lui Dumnezeu. Cuvintele lui Dumnezeu sunt cuvintele vieții. Când ne urcăm la acest amvon, trebuie să fim foarte atenți să rămânem în ceea ce este scris
nimic mai mult, nimic mai puțin. Sola Scriptura să rămână doar Scriptura, doar cuvântul lui Dumnezeu. Și Duhul Sfânt ne va călăuzi în tot adevărul lui. Zicea Domnul Iisus, când va veni Mângâietorul Duhul Sfânt, în Evanghelia după Ioan, capitolul 16, versetul 13, El vă va călăuzi în tot adevărul. Duhul Sfânt ne va ajuta să înțelegem cuvântul scris, așa cum este, și ne va călăuzi în adevărul lui. Ce este adevărul? Evanghelia după Ioan, tot Evanghelia după Ioan, capitolul 17, versetul 17, spune: în rugăciunea Domnului Iisus, Tată, sfințește-i prin cuvântul Tău este adevărul. Dumnezeu să ne binecuvânteze cu adevărul Său. Amin. Deși am citit un text lung, cunoscut, mai ales de noi penticostali, n-am să vorbesc direct din acest text. Dar am vrut ca să știm despre ce e vorba. Aici, după cuvântarea lui Petru, oamenii aceștia au auzit Evanghelia propovăduită, au auzit că ei au răstignit pe Domnul, au auzit că Dumnezeu a uns pe Hristos și l-a făcut pe Hristos Domn și că a înviat din morți și că este viu și lucrător. Și oamenii aceștia, spune cuvântul lui Dumnezeu, că au rămas străpunși. Așa de străpunși au rămas că au întrebat cea mai importantă întrebare pentru viața lor. Și au spus: ce să facem? Ce să facem? Ce avem de făcut? Dacă tu, Petru, ne spui adevărul, dacă ăsta este adevărul, ce ar trebui noi să facem? Ce să facem cu acest Hristos despre care vorbești? Ce să facem cu Evanghelia Lui? Și aici dă cuvântul Domnului un răspuns în Fapte 2, versetul 38. Sunt convins că cunoaștem aceste verseturi, dar totuși le voi citi și rog ca tehnicul să mă ajute. Vreau să vă spun că traducerea mea e un pic mai diferită. Nu știu, probabil e din alt județ. Acum nu știu din care județ e. Fiecare are un dialect diferit. Și acum cu mine am un dialect nou, că n-am crescut în România, am crescut în America, așa că, ce să faci? Versetul 38. Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos, spre iertarea păcatelor voastre, apoi veți primi darul Sfântului Duh. Iată răspunsul pe care le dă Petru și care spune că această făgăduință e pentru totdeauna și pentru voi, pentru copiii voștri. Ei, mulți dintre noi sunt convinși că n-am botezat în apă, da? N-am botezat. Dacă nu, ce te împiedică? Necredința ta, nu? Mulți dintre noi chiar am fost și am primit darul Duhului Sfânt. Deci, am împlinit o parte a versetului. Dar ce facem cu prima parte a versetului? Pocăiți-vă, le-a zis Petru. În dimineața aceasta aș vrea să facem un studiu despre pocăință. Probabil ne gândim: frate, noi știm ce e aia pocăință, nu? Cântăm mult de ea, avem niște cântări frumoase: pocăiește-te, omule. Aici vreau să fac o paranteză, să vă spun că eu cunosc cântarea asta, că mi se cântă acasă: pocăiește-te, dinule. Și trebuie să mă pocăiesc. Dumnezeu să ne binecuvânteze cu sfânta pocăință. Amin?
Și cântarea foarte populară, pocăință, pocăință, tu mă apropii către cer. Este o cântare așa de profundă, așa de minunată și v-aș recomanda, dacă încă n-ați văzut mărturia și povestea în spatele acestei cântări, v-aș recomanda să vă uitați, va fi o binecuvântare mare, a fost pentru mine și cred că va fi și pentru dumneavoastră. Pocăința este foarte importantă și aș vrea să, într-un fel sau altul, să pun în practică ceea ce a fost spus deja la acest amvon la ora de rugăciune și prin fratele Emi, să ținem cuvântul lui Dumnezeu. Când avem un subiect, de pildă ca pocăință, și vrem să aflăm despre ea, trebuie să formăm definiția și să aflăm despre ea prin cuvântul lui Dumnezeu și numai prin cuvântul lui Dumnezeu. Noi așa ne-am obișnuit când avem o problemă, când vrem să aflăm despre un lucru, cu lumea aceasta, lumea internetului, imediat ne ducem pe internet, nu? Ne ducem la Google sau un alt site și căutăm cum e cu asta, ce să fac în situația asta, cum se rezolvă asta. Tot așa, frați și surori, când avem o problemă teologică, o problemă din Cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să ne ducem la Cuvântul lui Dumnezeu. Și ne vom minuna. Dumnezeu are surprize pentru noi. Spune în Cuvântul lui, în 1 Ioan, că ungerea care ați primit-o rămâne în voi și vă învață toate lucrurile, așa că n-aveți nevoie de învățător. Cuvântul lui Dumnezeu. Dacă te lași călăuzit de Duhul Sfânt, Duhul Sfânt ți arată adevărul și nu te încurci. Nu te încurci. Mulți zic, frate, dar asta e părerea ta. Asta e părerea ta, asta e părerea lui. Acum cine are adevărul? Tot cuvântul. Vreau să vă spun un lucru și să fac un lucru clar aici în biserica asta. Hai să luăm, de pildă, o poruncă din cele 10 porunci. Ok? Ați auzit să nu furi. Da? Cunoaștem. Ea interpretează tu ce înseamnă să nu furi. Păi e foarte clar, să nu furi. Păi dacă ai furat, sau ești un om care fur, ai călcat porunca. Nu este greu, nu este greu. De multe ori, urechile noastre nu vor să înțeleagă. Dar cuvântul Domnului, când e vorba de adevăr, adevărul e clar. E clar, uite, să nu furi, să nu curvești, să nu minți. Spunem, dacă adăugăm, stai frate, că și așa se formează învățături false, că venim noi de ale noastre, cu păreri și spunem, să nu furi, spune, dar știi ceva, s-ar putea să fie într-o situație, într-o problemă, circumstanța e cum e și Dumnezeu înțelege. Dumnezeu înțelege că ai avut nevoie să furi. Deja avem un conflict cu cuvântul Domnului. Nu e mai cuvântul Domnului, e cuvântul nostru, care noi l-am adăugat. Așa că e foarte important să rămânem la cuvântul lui Dumnezeu. Dacă așa zice cuvântul, așa zice cuvântul. Nu mai adăuga tu. Zicea Pavel Corintenilor, în 1 Corinteni, capitolul 4, versetul 6, zicea, învățați-vă să nu treceți peste ce e scris. Învățați lucrul acesta. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Aici închid introducerea asta și revin la subiectul pocăința. Pocăința. Știți că Iisus a început să propovăduiască Evanghelia în Matei. În Evanghelia după Marcu vedem că, haideți să ne întoarcem acolo, Evanghelia după Marcu, capitolul 1, versetul 14 și 15. Începutul propovăduirii lui Iisus.
După ce a fost închis Ioan, Iisus a venit în Galileea și propovăduia Evanghelia lui Dumnezeu. Ascultați ce Evanghelie a lui Dumnezeu. El zicea: s-a împlinit vremea și împărăția lui Dumnezeu este aproape. Ce să facem? Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelia. Ori de câte ori se propovăduiește Evanghelia lui Dumnezeu curată, trebuie să punem accent și pe credință, să credem în Dumnezeu, și e bine că facem lucrul acesta, dar trebuie să punem accent pe pocăință. Dacă Iisus a predicat pocăința și pentru Iisus a fost importantă pocăința, trebuie să fie importantă și pentru noi. Și trebuie să o înțelegem. De aceea, cred că va fi de folos predica asta, că este un verset în Luca 13, versetul 3 și versetul 5, Luca 13, 3 și 5, același verset, spune: dacă nu vă pocăiți, veți pieri și voi, la fel. Păi dacă noi nu ne pocăim, pierim. Și dacă noi nu înțelegem ce înseamnă să te pocăiești, dacă nu știm ce înseamnă lucrul ăsta, nu putem face. Și dacă vrem să fim mântuiți, pe lângă credința noastră, trebuie să avem roada aceasta pocăinței. Așa că e foarte important să o înțelegem și în dimineața aceasta aș vrea să ne uităm în Cuvântul lui Dumnezeu și am găsit un lucru minunat în el. Știți că Iisus Hristos, care a propovăduit pocăința, ne-a și dat un exemplu de pocăință. Că noi oamenii venim cu ale noastre, nu? Eu cred că pocăința e așa, așa. Dar în dimineața aceasta, Iisus ne va arăta pocăința. Și ce înseamnă pentru Dumnezeu o pocăință autentică, o pocăință reală. Să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu la Matei, capitolul 12. Matei, capitolul 12, versetul 41. Bărbații din Ninive se vor scula alături de neamul acesta în ziua judecății și îl vor osândi, pentru că ei s-au pocăit la propovăduirea lui Iona. Și iată că aici este unul mai mare decât Iona. Un exemplu de pocăință care ne dă Domnul Iisus despre o pocăință reală este bărbații din Ninive. Ce au făcut oamenii ăștia? Sper că v-am făcut curios. Ce au făcut oamenii ăștia? Știe cineva? Haideți să ne întoarcem la sursă, la cartea lui Iona, să deschidem acum, dacă aveți Cuvântul lui Dumnezeu, și dacă vrem să ne întoarcem la Cuvântul lui Dumnezeu, vom trebui să venim cu Biblia noastră la adunare, sub braț. Un om care nu vine cu Biblia la biserică este ca un student care nu se duce cu geanta la școală. Păi te duci la școală să înveți, ai nevoie de uneltele tale acolo. Tot așa noi când venim la adunare, dacă suntem serioși, avem nevoie să aducem Cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Iona, capitolul 3. Știm cu toții ce s-a întâmplat aici. Iona a început să predice în Ninive că Dumnezeu va nimici cetatea dacă oamenii nu se întorc la el. Și împăratul vestește acolo un post. Și haideți să începem în versetul 7, ca să avem o idee despre ce e vorba. Iona, capitolul 3, versetul 7. Și a trimis să se dea de știre în Ninive, din porunca împăratului și mai marilor lui următoarele: oamenii și vitele, boi și oile, să nu guste nimic, să nu pască și nici să nu bea apă deloc,
și oamenii și vitele să se acopere cu sac și să strigă cu putere către Dumnezeu și să se întoarcă de la calea lor cea rea și de la faptele de asuprire de care le sunt pline mâinile. Versetul 9. Cine știe dacă nu se va întoarce Dumnezeu și se va căi și dacă nu își va opri mânia Lui aprinsă ca să nu pierim. Acum, ce a văzut Dumnezeu la poporul ăsta, la bărbații ăștia? Fiți foarte atenți că aici definim pocăința în versetul 10. Dumnezeu a văzut. Ce a văzut Dumnezeu? Dumnezeu a văzut ce făceau. Ce făceau ei și că se întorceau de la calea lor cea rea. Deci pocăința este o întoarcere de la calea ta cea rea. Dacă ești pe o cale rea și practici un păcat, pocăința înseamnă că te întorci. Cu toții am auzit că ne întoarcem 180 de grade, da? E bună exemplul ăsta, dar avem o problemă, căci dacă mașina merge stânga și tu te întorci, nu este doar este într-adevăr, este o întorsătură, dar asta e doar începutul. Dacă până aici ai mers stânga și ai făcut o întorsătură, acum te duci dreapta. Înțeles? Deci dacă până acum m-am dus jos, în vale, pocăința este mă întorc, dar acum spre munte. Deci nu ne oprim la doar, ce zic unii, că doar schimbăm mintea. Începe, într-adevăr, pocăința începe cu mintea. Este cuvântul care înseamnă, în limba greacă, o schimbare la nivelul minții. Dar este o schimbare care de la minte se duce la inimă și devine un stil de viață, devine ceva nou. Te întorci de la lucrul acela. Acum, hai să vedem dacă ați înțeles ceva. Probabil că mă exprim mai greu, dar să vedem dacă ați învățat lecția. Să revenim înapoi la hoțul acela despre care vorbeam. Să presupunem că este un hoț care fură. Cum poate dovedi hoțul acela o pocăință reală? Baza cuvântului lui Dumnezeu și dacă este o întoarcere, hoțul dovedește pocăința prin faptul că se lasă de furat. Când te-ai lăsat de furat, atunci te-ai pocăit. Până atunci, n-ai făcut nimic. Probabil și mulți dintre noi așa suntem. Știm că facem ceva rău, știm că furăm, știm că e rău și ne gândim, știu că nu-i bine, trebuie să mă pocăiesc, dar amânăm. Și nu e bine să amânăm. E momentul ca Biserica lui Dumnezeu să se întoarcă cu adevărat la cărările cele vechi, la pocăință, la Dumnezeu. Deci, cum demonstrează și cum dovedește un hoț că s-a pocăit? Prin faptul că nu mai fură. Cum dovedește curvarul că s-a pocăit de curviile lui? Prin faptul că nu mai curvește. Cum dovedește un mincinos că s-a pocăit? Prin faptul că nu mai fură, că din gura lui de azi înainte va ieși adevărul. Asta e pocăința, frați și surori. Și pentru aceasta avem nevoie, în primul rând, de Evanghelia lui Iisus Hristos. Pocăiți-vă și credeți în Evanghelia. Evanghelia Domnului, frați și surori, ne dă puterea să ne întoarcem la Dumnezeu cu adevărat, din toată inima noastră.
Iisus Hristos știe că noi suntem păcătoși, că noi suntem slabi și că de multe ori călcăm poruncile Lui. Știe că lupta e mare și într-adevăr este o luptă. Păcatul a ajuns la culme și domnește în toată puterea ei. Dar lucrul important care noi trebuie să știm este că Hristos a biruit moartea, a biruit păcatul, slăvit să fie Domnul. Și prin El suntem mai mult decât biruitori. Slăvit să fie Domnul pentru lucrul acesta. Aș vrea să mă apropii spre încheiere, să recapitulăm puțin. Deci, pocăința este o întoarcere la Dumnezeu, ne întoarcem de la rău și ne întoarcem spre bine. Cu sigur că sfințenia este altă temă, sfințenia este procesul acesta care ne va ajuta să ajungem la nivelul la care ne vrea Dumnezeu și Dumnezeu să ne ajute să creștem tot mai mult în harul Său. Aș vrea să închei cu un verset. 1 Corinteni, capitolul 6, versetul 9, 10, 11, câteva verseturi. Nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Nu vă înșelați în privința aceasta nici curvarii, nici închinătorii la idol, nici preacurvarii, nici malahii, nici sodomiții, nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivii, nici defăimătorii, nici răpăreții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și așa erați unii din voi, dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost socotiți neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru. Amin. Uitați-vă că în biserica din Corint, ce au fost oamenii aceștia? Au fost oameni slabi cu păcatele lor. Era oameni care au fost mântuiți de Domnul Iisus și eliberați de acest duh de sodomie în biserică, pentru că Evanghelia, frați și surori, cheamă pe cel mai jos om, indiferent de starea care ești, sângele lui Iisus Hristos are putere de răscumpărare. Indiferent de ce a fost până aici, dragostea și bunătatea lui Dumnezeu ne îndeamnă la pocăință. Cum zice Roman, capitolul 2, haideți să-l citim și versetul acela. Frați și surori, Dumnezeu este așa de bun cu noi. Uitați-vă, haideți să-l citim așa cum este. Și versetul 3, capitolul 2, versetul 3 și 4. Și crezi tu, omule, care judeci pe cei ce săvârșesc astfel de lucruri și pe care le faci și tu, că vei scăpa de judecata lui Dumnezeu, sau disprețuiești tu bogățiile, bunătățile, îngăduinței și îndelungei lui răbdări? Nu vezi tu că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Frați și surori, Dumnezeu așa de multă răbdare are cu noi. El este milostiv, plin de îndurare, cum citim în toate psalmurile aproape. Bunătatea, Domnul e bun cu noi și El vrea ca noi să ne pocăim într-adevăr. Să ne lăsăm copleșiți de dragostea asta, să ne lăsăm atrași la pocăință de bunătatea lui Dumnezeu. Uitați-vă că suntem aici toți sănătoși, nu suntem internați într-un spital,
ne merge bine. Mulți dintre noi, din punct de vedere trupești, suntem foarte sănătoși, avem probleme. Dumnezeu este așa de bun cu noi. Putea să fie mai rău, puteam să fim într-o situație grea. Nu de mult am vorbit și nu spun asta ca să bag ceva frică, dar să fim oameni realiști. Am început să lucrez, de aceea în ultima vreme încerc să fiu la biserică, dar câteodată nu sunt. Și am întâlnit pe cineva la lucru care purta aici o mască pe gură și nu știam de ce, am crezut că e sensitiv la praful sau nu știu ce. Dar am stat de vorbă cu el și m-a spus ce s-a întâmplat, că era într-un accident, avea un troc din ăsta Chevrolet, dacă cunoașteți, foarte bun, foarte puternic, și a avut un accident grozav. Trocul acela, de 7 ori s-a învârtit, nici nu mai arăta ca troc, și arăta rău de tot. Băiatul acesta, tânărul acesta, când a fost impactul, colizia aia, și s-a întors, a picat cu capul direct pe beton și a crăpat tot capul aici, s-a spart câteva dinți și aici în gulă, la oasele astea, pe falcă aici, are metal și poartă masca aia că fața lui, din cauza că a avut accidentul ăsta, nu se mai închide gura, rămâne deschis și e foarte vulnerabil la boli. Și m-am uitat la el și când îl vezi, și când l-am văzut, când și-a luat masca jos și m-a arătat, el cum arată, frați și surori, m-a venit numai o milă pentru el și am simțit o milă din partea și i-am spus, știi ceva, Dumnezeu e bun cu tine, că ți-a dat mai o șansă. Să știți că era un om care făcea multe rele, un om rău, cu gașele lui, așa. Și am zis, Dumnezeu e bun cu tine și te îndeamnă la pocăință. Frați și surori, ce trebuie să se întâmplă ca noi să ne dăm seama că veșnicia este așa de importantă și nu este un lucru care să luăm așa ușor. Și Dumnezeu e așa de bun cu noi. Uite că noi suntem sănătoși, arătăm bine. Să ne motiveze bunătatea asta la pocăință. Știți, în versetul 5 zice, dar cu împietrirea inimii tale, care nu vrea să se pocăiască, îți adun o comoară de mânie pentru ziua mâniei și a arătării dreptei judecăți a lui Dumnezeu. În alte cuvinte, dacă bunătatea lui Dumnezeu n-ai vrut să primești, n-ai vrut din dragoste să te întorci și de bunăvoie să te întorci, și nu-ți pasă, că Dumnezeu e bun, că Dumnezeu e bun. Și dacă nu vrei să te lași câștigat de bunătatea lui Dumnezeu, atunci să iei în considerare, cel puțin, mânia lui Dumnezeu. Că va veni, ori vrem, ori nu vrem, va veni o zi a judecății, frați și surori. Dacă nu suntem motivați din focul acesta, din dragostea pentru Dumnezeu, să ne pocăim într-adevăr și să luăm păcatul în serios și să-l scoatem din viața noastră, să-l părăsim, atunci să fim motivat de focul ăsta veșnic, care într-o zi te va arde. Și nu spun pentru că sunt aici să spun, frați și surori, că și trebuie să ne pocăim, să-l luăm mai serios. Ne-am obișnuit așa cu un Dumnezeu bun și e bun.
dar în același timp este un foc mistuitor. Și El nu poate privi păcatul. Mai știți, dacă vă aduceți aminte de momentul acela pe scena aia răstignirii, pe dealul Golgotei, Dumnezeu Tatăl se întoarce privirea, s-a întunecat cerul, nici n-a vrut să privească, pentru că purta Iisus Hristos, Fiul Lui, păcatul lumii. Și era greu să audă de la Fiul Lui, Eli, Eli, lama sabachthani, Dumnezeu meu, de ce mă părăsești? Te părăsesc pentru că nu pot să mă uit la păcatul tău, la păcatul lumii. Sunt prea sfânt, Dumnezeu e prea sfânt. Ochii Lui, zicea Abacuc, nu poate să privească păcatul. Așa că să scoatem păcatul din viața noastră și să nu mai îngăduim. Dacă Hristos așa de mult a suferit pentru El, noi ar trebui să-L luăm mai serios. Și vreau să recunosc că nici eu probabil nu am mers cum trebuie, dar vreau să mă pocăiesc. Și Dumnezeu să mă ajute și să vă ajute și pe dumneavoastră la lucrul acesta. Deci dacă cumva nu mai avem dragostea dintâi, nu mai suntem în clocot. Zicea Domnul Iisus, dacă mă veți iubi, veți păzi, în Ioan capitolul 14, versetul 15, veți păzi poruncile mele. Dacă cumva nu mai păzești poruncile lui Dumnezeu, nu mai ai dragostea ca să studiezi legea Lui, ca să cunoști poruncile Lui, atunci adu-ți aminte, frate și soră, că de judecată tot nu scapi. De aceea găsim în Fapte, capitolul 7, Pavel spune acolo că Dumnezeu poruncește tuturor oamenilor să se pocăiască. Dumnezeu nu te invită la pocăință, Dumnezeu îți poruncește ca să te pocăiești. Știi de ce? Pentru că mesajul pocăinței este un mesaj urgent. Am uitat noi că Evanghelia lui Iisus Hristos este un mesaj urgent, frați și surori. Trebuie astăzi, când auzim glasul Lui, să ne pocăim și să nu ne lăsăm inima împietrită. Mesajul evanghelic nu este pentru mâine, nu amâni, trebuie astăzi, trebuie acum hotărâri noi. Acum hotărâri noi. Nu putem amâna pocăința, nu știm ziua de mâine ce aduce. Este realitate, frați și surori. Cu Dumnezeu nu ne jucăm. S-a jucat mulți și au plătit prețul. Pentru că consecințele, frate și soră, este grav. Consecințele sunt grave. Vreau să închid cu un lucru care trebuie să o spun. Și e un subiect foarte greu înainte să mă pun jos, dar trebuie să citesc acest verset. Deschideți cuvântul lui Dumnezeu în Ezechiel, capitolul 16. Versetul 38. Ezechiel, capitolul 16, versetul 38. Te voi judeca așa cum se judecă femeile prea curve și ucigătoare de copii. Și voi face din tine o jertfă sângeroasă a rugiei și geloziei. Frați și surori, Hristos când va veni, știți, a doua venire a Domnului Iisus Hristos, nu-i cum credem noi. A doua venire, când va veni Hristos din nou, va fi o zi în care nimeni nu o să vrea să vină. Pentru că va veni Hristos cu judecată. Știți că răpirea are loc înainte de
a doua venire a lui Iisus Hristos. Dacă vă duceți aminte de un lucru, putem citi altă dată, în Luca 17 zice Mântuitorul că n-a venit pucioasa și focul din cer până când Lot n-a fost scos din Sodoma și în Gomora. Nu va veni Domnul cu mânia Lui înainte ca să își scoată mireasa Lui, cei neprihăniți, slăviți să fie Dumnezeu. Asta e nădejdea noastră care o avem, fericita noastră nădejde, cum zicea cuvântul lui Dumnezeu. Cei neprihăniți și cei care s-au pocăit scapă de mânia lui Dumnezeu, slăviți să fie Domnul. Asta e pentru că Dumnezeu e bun și și-a arătat harul Lui, slăvit să fie El. Dar să știi, când va veni Hristos, ne arată două lucruri care vor face. Să știi, mielul care a venit în prima dată, a doua oară vine ca leu. Vine ca leu. Vine în toată autoritatea și puterea sa. Și atunci va zice să cadă munții peste noi, că nu vrem să vedem mânia Lui, vrem să ne ascundem de mânia Lui, dar va fi prea târziu. Deja e prea târziu că ușa harului a fost închisă. Frați și surori, ce va face Hristos când va veni? În primul rând, se va judeca cu toți care au prea curvit. Începe cu curvarii și nimicește pe toți curvarii. Curățește lumea de curvie. Și ce face a doua categorie de oameni? Unde se duce Domnul? După cei care au uciși. În versetul ăsta vedem în particular femeile care s-au ucis copii. Să știți că dacă era o scârbă, mai mare scârbă înaintea Domnului, era când poporul lui Dumnezeu și-au închinat, și-au omorât și i-au jertfit copiii lor la alți Dumnezei. Și frați și surori, dacă este un lucru care este o scârbă pentru Dumnezeu, este când ucidem, mai ales copii care sunt nevinovați. Un lucru e dacă te răzbuni, ai motive de a omorâ. Aici nu justificez că e bine să omor. Nu. Dar uitați-vă la gravitatea păcatului acesta. Un copil care are dreptul să trăiască și tu nu-l lași în această lume. Atât de multe avorturi sunt în lumea asta, frați și surori. Atât de mulți copii care nu au fost primit. Am uitat cuvântul lui Dumnezeu. Am uitat, frați și surori, că copiii sunt o moștenire, sunt o binecuvântare de la Dumnezeu. Psalmul 127, versetul 3. Iată, fii sunt o moștenire de la Domnul, rodul pânteciului este o răsplată dată de El. Ca săgețile în mâna unui războinic, așa sunt fiii făcuți la tinerețea. Ferice de omul care își umple toba cu săgeți cu ei, căci ei nu vor rămânea de rușine când vor vorbi cu vrășmașii lor la poartă. Și chiar psalmul celălalt, psalmul 128, ferice de oricine se teme de Domnul și umblă pe căile Lui, căci atunci te bucuri de lucruri mâinilor tale, ești fericit și îți merge bine. Nevasta ta este ca o viță roditoare în lăuntru casei tale, copiii stau ca niște lăstari de măslin împrejurul mesei tale, așa este binecuvântat. Omul care se teme de Domnul, frați și surori, omul care se teme de Domnul, cum este binecuvântat? Cu copii. Cu copii. Frați și surori,
Am simțit din partea Domnului să spun aceste lucruri. Eu nu vă cunosc viața privată, viața personală. Eu am limitația mea. Dar să știți că ochii, capara focului al lui Dumnezeu, vede totul. Totul este gol și descoperit. Și frați și surori, mai bine auziți astăzi de la mine decât să auziți odată în ziua judecății și să-ți ceară Domnul socoteală. Că uitați-vă că în același oală, dacă vreți, sunt și curvarii și ucigătorii de copii. Frați și surori, dacă până aici ați oprit binecuvântarea lui Dumnezeu, este vremea să vă pocăiți. Păcatele noastre pun un zid de despărțire între noi și Dumnezeu. Păcatele noastre îl împiedică pe Dumnezeu ca să lucre. Este vremea, cum am auzit, să trecem de la lapte la hrană tare. Este vremea să acceptăm pocăința, să nu mai amânăm, să o luăm în serios. Că Dumnezeu are o lucrare de făcut aici. Dumnezeu vrea să mântuiască poporul aici, în locul acesta. Uitați-vă noi, ce facem aici? Venim și jucăm adunare, asta facem. Ne facem prea sfinți, venim aici cu ce? Care e podoaba casei Domnului? Sfințenia, frați și surori. Sfințenia, asta vrea Dumnezeu de la noi. Vrea să vadă că în sfârșit tranziționăm de la copii la maturitate și spunem, știi ceva, este timpul să fiu bărbat, este timpul să fiu femeia lui Dumnezeu, este timpul să țin Evanghelia lui Iisus Hristos. Că zicea Pavel, mie nu mi este rușine de Evanghelia, că ea are putere. Dacă un lucru are putere să te schimbe pe tine, este Iisus Hristos și jertfa Lui. Slăvit să fie Dumnezeu! Nu te va schimba altceva decât Evanghelia aceasta. Și Evanghelia aceasta noi o să ținem în picioare. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Care dintre voi vreți să țineți Evanghelia lui Iisus Hristos? Noi venim aici și noi spunem și cântăm Evanghelia. Evanghelia are putere, dar are putere de a mântui. Dar în momentul în care Evanghelia aceasta este propovăduită în locul acesta, este împotrivire, ne supărăm. Ne supărăm de ce? Că Dumnezeu încă ne cheamă, că Dumnezeu încă strigă, în ciuda stării noastre, în ciuda cum suntem noi. Și Dumnezeu încă este plin de har și îndurare. Slăvit să fie Dumnezeu! Dumnezeu încă vrea să se atingă de noi, așa cum suntem. Dar vrea să vadă de la noi pocăință, numai de pe buze. Așa de multe ori spunem, facem promisiuni, destul cu lucrurile astea. Este timpul să dovedim și să facem fapte vrednice de pocăință și să se vadă rodul pocăinței noastre. Și să spunem Domnului, da, m-am schimbat, uite-te la viața mea. Zicea David în Psalm, cercetează-mă tu și vei vedea. Vei vedea că eu sunt autentic, vei vedea că eu sunt curat, vei vedea că într-adevăr te caut, că într-adevăr sufletul și carnea mea țânjește după tine. Vei vedea că pe calea aceasta pocăinței nu mă joc, vei vedea, Doamne, că sunt serios. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Să știți, fraților, n-am venit aici cu condamnare. Cuvântul lui Dumnezeu nu e un cuvânt care să te condamnă. Dacă vă duceți aminte de femeia prinsă în prea curvie, cel care avea dreptul să aruncă prima piatră era Domnul Iisus Hristos. Și întreabă pe această femeie, unde sunt părâșii tăi? Te-au osândit? Nu, Doamne, toți au plecat. Și se întoarce Domnul, și asta e frumusețea, frați și surori Evangheliei. Că se întoarce Hristos la ea și spune, atunci nici eu nu te osândesc. Tu ești cum ești, ai făcut ce ai făcut.
Dar de asta am venit, să caut oile pierdute. Să vă duc înapoi în turma mea. Pentru că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viața veșnică. Și este așa de frumos, frați și surori, că același lucru care a făcut Domnul cu femeia aceasta prinsă în păcatul ei, a făcut și cu noi. Spune, nu te osândesc. Și în dimineața aceasta spune, nu te osândesc. Dar vreau un lucru de la tine. Du-te și nu mai păcătui. Du-te și nu mai păcătui. Frați și surori, Dumnezeu să ne ajute ca să nu mai păcătuim. Să știți că Dumnezeu, frați și surori, ne cunoaște așa cum suntem. Odată era o altă femeie, tot o altă femeie, și plângea la picioarele lui, a uns cu un de lemn, este vorba de Maria, și cu părul ei și cu lacrimile ei spăla picioarele Mântuitorului. Și au zis unii, El nu cunoaște cine e asta? Ce viață a adus asta? Ce a făcut asta? Frați și surori, credeți că Iisus Hristos n-a știut, chiar n-a știut starea femeii aceștia? Știa că El ne cunoaște, dar în același timp cunoștea că această femeie a venit înaintea Lui stropit și a plâns la picioarele Domnului Iisus Hristos. I-a părut rău de tot ce a făcut. Vreau să spun, frate și soră, că Hristos te cunoaște și îți aduce aminte de tine și de lacrimile tale. Tu care ai stat și dacă a existat vreodată un moment de pocăință adevărată, în care te-ai prăbușit înaintea lui Dumnezeu și ai zis, Doamne, asta sunt un păcătos, Doamne Iisuse, mai este oare iertare pentru mine? Ai avut oare experiența aceasta cu Dumnezeu? Și în care ai simțit dragostea și harul Lui, care spune, nu te osândesc, dar totuși cer ceva de la tine, cer să văd o pocăință, străduiește-te pe cale, luptă-te lupta cea bună, asta e lupta cea bună, frați și surori. Luptăm cu păcatul, nu-l tolerăm. Este timpul să identificăm păcatul nostru și să scoatem de aici. Atunci, frați și surori, Dumnezeu va lucra într-adevăr în mijlocul nostru. Nu este o altă cale, nu este o altă soluție, frați și surori. Trebuie să ne întoarcem la Dumnezeu cu toată inima noastră. De data asta, nu doar cu buzele noastre, ci cu tot ceea ce suntem noi. Dumnezeu să fie binecuvântat și slăvit în vecii vecilor. Amin.